Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. Astăzi vom asambla un alt kit specific pentru perioada sărbătorilor de iarnă. Fiind vorba de un kit format din LED-uri galbene și roșii cu efect de artificii. Acesta folosind circuitele integrate cunoscute NE555 și CD4017. Să scoatem componentele din această pungă zip. Avem o foaie cu schema, cablajul și componentele. Am verificat componentele să văd dacă sunt toate și dacă sunt cele scrise în listă. Rezistoarele sunt în regulă, LED-urile chiar sunt mai multe decât ne scrie în listă. În realitate avem 34 LED-uri roșii, 42 LED-uri galbene. În listă trebuie să avem 33 roșii, 40 galbene. Văd că scrie în chineză, eu aș fi scris în engleză. Schema este formată din oscilatorul NE555 și numărătorul CD4017. Rezistoarele sunt toate 10, le-am și măsurat cu acest multitester. Singura componentă care, ca de obicei, dar nu este prima dată când nimeresc asta, condensatorul ceramic de 100 de nano are valoare mult mai mică. 51 nanofarazi. Trebuia să avem aproape de 100 de nanofarazi. Așa că o să-l schimb cu unul care are aproape de 100 de nanofarazi. Să vă arăt. 91, aproape 92 de nanofarazi. Mult mai bine decât cel de aproximativ 50 nanofarazi. Să începem cu așezarea rezistoarelor prima dată. Să le lipim. Să tăiem terminalele. Continuăm cu montarea tranzistorilor, condensatorilor electrolitici, condensatorul ceramic, asta are distanța între pini mai mare în locuitorul pus de mine. Montăm semireglabilul de pe acum. Socheturile pentru cele două integrate. Conectorul DC îl lăsăm la urmă. O să punem LED-urile. Prima dată LED-urile pe plus și apoi LED-urile pe X. O să punem exact cum am văzut pe internet. Pe silkscreen vedem săgeata diodei, anod catod, așa că nu avem cum să ne încurcăm. LED roșu punem în centru. Hai că am apucat să pun X-ul și nu plusul exact cum am zis. Dar n-are nimic. În cazul LED-urilor, să lipiți un singur terminal, deoarece trebuie să le așezați în drept. Că altfel se lipesc strâmb și o să fie un chin. Când pățești o dată, a doua oară știi ce-i de făcut. O să întorc invers, ca să pot să lipesc cum trebuie și LED-urile celelalte. O să tai terminalele ca să fie mai ușor de lipit. Ei, acum e mai bine.
Să punem și LED-urile de pe plus. Stai că aici nu pot să pun. Să mut suportul mai jos. Până la urmă am lipit restul componentelor. Nu v-am mai arătat pe clip, deoarece nu cred că ați vrut să vedeți cum mă enervez eu. Totuși, în cazul acestui modul, a fost puțin mai dificil față de kitul cu acel brad electronic cu LED-uri în 3D. La acela parcă a fost mai distractiv. În cazul celui de față, nu prea. Să vă arăt și spatele cu acele lipituri. Credeți-mă că voia ceva timp să lipiți toate componentele. Să introducem integratele, acest CD4017, avem grijă la noci, da. Și oscilatorul NE555, tot la fel la noci, în cazul acestuia nociul e sus. Montat. Iar acum să alimentăm montajul la 5V. De fapt și pe cablaj ne spune același lucru. Numai că s-a acoperit cu aceste conductoare. Între 4 și 5V ne spune. Da? Ăsta e efectul. Să sting lumina din lateral. Să sting și pe cea de sus. Iar din acel semireglabil modificăm cât de repede să, sau cât de lent să fie acel efect. Observați că se aprind LED-urile roșii, apoi galbene, roșii, galbene. Interesant. Cred că e prea repede. Da, cam asta este montajul de azi. Fiind vorba despre un efect de artificii, folosind circuitele integrate CD4017, și oscilatorul NE555. Cam aici se termină episodul de azi. Dacă vă place genul acesta de conținut, nu uitați de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!